Au toată lumea, eu sunt din nou cu mea și o să vă învăț la ret. Ce nu vă învăț eu, nu cum să faceți un automat. Automat? Da, un automat de mâncare, da. Bun. De-aia început. Luăm un bloc, adică care vreți să faceți, de exemplu, automat. Eu fac cu science. Și faceți... și vă trebuie și un dispenser. Redstone, cred. Încă nu am făcut pe mine planul. Așa. Uite, doar aici faceți peretele. Aici vom face un mecanism așa. Aici punem dispenserul. Așa va lansa. Așa, deci nu așa. Pardon, nu trebuie un prefect plate, mă scuzați, dar... Da, gândesc acum. Acest automat. Nu dau mâncare pe gratis, trebuie să dați, să faceți bani pe plată. Așa. Dați puțin. Bine, hai! Extract. Ce, doar potățică? Ok. Așa. Hai ce dați. Au. Hai ce dați. Nu dau primit. Ops. Puneți apă. Nu, trebuie să mai punem și aici. Bate! Bate! Ups, ce-am Ups, ce-a Și asta e dacă funcționează acest mecanism. Bun. Iar acest pressure plate nu puneți restul pe bedrock pentru că o să se va strica tot. Se strica absolut tot. Așa. Și acum strecăm. Nu pe bedrock. M-am spus. E episodul trecut. Redstone. Să vedem dacă funcționează. Dacă va funcționa. Vom pune acest dispenser. Și să vedem dacă funcționează acest mecanism. Da? Asta vine aici. Pasă asta. Și vă dă itemul. Și aici puteți să se umple cu mâncare, droguri, ce doriți. Așa, și acum acoperim.
Și ce mecanism are șmecher. Iar apoi, cam acesta este automatul. Și acum trebuie să mergem. Așa. Iar apoi, acum trebuie să facem un mecanism așa fel încât doar toate să apese pe el. Sau luați un plugin care itemul dispare în câteva secunde. No, man! Bun. De exemplu un glass. Ops. Un glass. Lasă-mă. Așa. Un glass, iar trebuie să luăm și mâncare. Stufs. Văd că au adus mai multe mâncare. Simplu un cald apple. Așa, și primit itemul. Iar acum, itemul acela trebuie să dispară. Hălățările sunt bune.